foarte, foarte greu. Un copil bolnav și așa e foarte greu. Avem un Dumnezeu. V-ați trezit efectiv într-o zi cu fața umflată la Roxana? Da. Ce să te joci? Cu papușe. Dragi prieteni ai Asociației Speranță pentru România, suntem în Livada, județul Satu Mare, acasă la Roxana. Bună, Roxana! Bună! Din păcate, dragii mei, Roxana suferă de cancer la față. Se poate observa lucrul acesta cu ochiul liber. Este o situație foarte dificilă pentru această familie, care mai are încă 3 copilași pe lângă Roxana. Și din păcate, de mai bine de un an de zile, Roxana stă mai mult prin spitale decât acasă. În același timp este o familie cu resurse financiare foarte reduse. Noi am ajutat această familie, în mod special pe Roxana, să poată să aibă tot ce este nevoie în perioada de spitalizare. Timp de un an de zile am susținut-o pe Roxana lună de lună cu ajutor financiar pentru ca să poată acoperi toate nevoile financiare aferente spitalizării la Cluj. Avem un Dumnezeu. Foarte, foarte greu. Un copil bolnav și așa e foarte greu. Tare, tare greu. Și nu poate să facem nimic de loc. V-ați trezit efectiv într-o zi cu fața umflată la Roxana? Da, da. Și foarte, foarte greu. Am crezut că e la dinți. Nu a putut să stă, nu a putut să liniștește. Așa a dorut, o plâns. A căzut pe ruda crește un chic la cu ăla ei. Uite ce frumoasă este. Roxana are 3 frățiori. De aceea, dragii mei, dorim să le cumpărăm o casă cu ajutorul dumneavoastră, cu ajutorul donațiilor dumneavoastră și vă rog să fim alături de această familie și în imaginea următoare o să vă prezentăm locuința pe care dorim să o cumpărăm. Thank you.